Există probleme de discriminare. Discriminarea persoanelor în vârstă este o problemă majoră în societate. Dacă autoritățile locale nu sunt interesate de starea de bine a seniorilor din comunitate și ignoră nevoile acestora, acești adulți sunt sortiți izolării socioeconomice, fără discuție. De aceea, organizațiile non-guvernamentale au un rol esențial în a determina autoritățile locale și chiar naționale să acordă mai multă atenție seniorilor și nevoilor acestora prin intermediul unor cursuri, ateliere de lucru, care să le stimuleze interesul pentru lucrurile noi. Nu modul în care sunt create programele pentru smartphone sau computer este problema, ci cum reușim să evităm izolarea oamenilor în vârstă. Modul în care le prezentăm programele contribuie la sporirea interesului pentru noile tehnologii. Există multe stereotipuri legate de relația persoane vârstnice, acces la noile tehnologii și incompatibilitatea care ar exista în această relație. Situația este permanent promovată în mediul online. Lucrul acesta nu face decât să scadă încrederea adulților vârstnici în propria lor capacitate de a învăța lucruri noi și să conducă la o barieră în utilizarea tehnologiilor digitale, să reducă disponibilitatea lor de a-și dezvolta noi abilități în acest domeniu. În funcție de valorile lor și de necesități, adulții vârstnici refuză un anumit tip de tehnologie și o îmbrățișează pe alta. Motivația pentru învățare este cu atât mai mare cu cât adulții din grupul țintă au copii, rude, diverse rude, nepoți, aflați în locații îndepărtate și simt nevoia să comunice cu aceștia. Perioada pandemiei a fost una nefastă pentru seniori, mai ales pentru că lipsa cunoștințelor de bază în utilizarea tehnologiilor digitale i-a izolat și mai mult de societate. Iar ideea preconcepută și discriminatorie că adulții se opun utilizării noilor tehnologii a condus la consecințe grave în rândul seniorilor. Companiile de resort nu au investit chiar nimic pentru a anula această situație.